Salut și bun găsit la seria a doua din Euro Truck Driver Simulator. Vă amintiți că data trecută am primit misiunea de a transporta niște lemne către München, iar acum vom continua de unde am rămas, să ducem misiunea la bun sfârșit. Deci să apăsăm butonul Continue și așteptăm ca jocul să se încarce. Bun. Deci trebuie să alimentăm, pentru că motorina a ajuns la jumate și cred că nu ne va ține până la destinație. Hai să pornim și noi. Bun. Și hai să pornim la drum. Mai avem puțin de mers. Nu mai e foarte mult. Din acest joc pot să mai fac 3 serii în afară de acesta, deci în total o să fie 5 serii de Euro Truck Driver, iar după aceea o să încep la seria cu Bus Simulator 2018. Iar după Bus Simulator, după seria aceea, va urma Driving School Simulator și mai multe jocuri de tip Simulator, Farm Simulator și bine, nu ne vom axa doar pe partea de Simulator, o să facem serii și la alte jocuri. De racing, acțiune, mergem ușurel cu camionul să nu se răstoarne. Deja am prins 100 de km la oră. Frânăm și noi ușor, pentru că urmează o curbă. Ușurel. Dacă vreți să facem mai multe serii din acest joc, puteți să-mi lăsați în comentarii și putem face chiar 10 serii.